Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. All together, learning about a history. Love and kindness, we all need a family. Together in my favorite season, let's do it for the right reason. Oh, I wish that it would never end. Christmas time on its way again. All the lovers, they may come and go. Let me tell you, this is one thing I know. There will never be another one. Me and you in the midnight sun. It's funny now, I see it crystal clear. Bună, dragii mei! Bine v-am găsit sau regăsit la un nou videoclip. Numele meu este Cindy și am un bebe de o lună și aproape 3 săptămâni, în curând 2 săptămâni și câteva zile. Și astăzi vreau să filmez al doilea vlogmas. Încerc să filmez cât de mult posibil pentru că mi-am propus ca după ce el face o lună să filmez și să încerc să cuprind cât mai multe momente faine din viața noastră și pur și simplu să, nu știu, să le am pe viitor, să-i le arăt lui și poate, nu știu, să stăm împreună, poate când el va crește mai mare și să ne bucurăm împreună de aceste videoclipuri. Și mi se pare foarte, foarte tare să filmez când ai un bebeluș, pentru că prinzi momente pe care chiar nu te gândeai în ziua aia, poate că le prinzi, de exemplu, cum uneori San râde, San este numele bebelușului meu, uneori râde, alteori scoate niște sunete pe care poate, nu știu, le face doar o dată sau poate le face pentru prima oară și e super, super fain să prinzi aceste momente. Și da, eu astăzi nu plănuiesc să fac foarte multe lucruri. Spre deosebire de primul vlogmas, în acesta, cel de-al doilea vlogmas, o să stăm majoritatea timpului acasă. Deja s-a și întunecat, a trecut foarte, foarte repede timpul și, din păcate, nu am filmat astăzi foarte mult, dar mi-am propus să filmez acum. Nu este chiar foarte târziu, dar nici foarte devreme, însă, după cum vedeți, afară deja s-a întunecat, dar am zis că nu mă oprește pe mine asta. Da, eu doar ce am venit, am fost până la magazin, am fost până la un supermarket ca să cumpăr pur și simplu câteva lucruri consumabile și bineînțeles că nu am putut să nu îi cumpăr ceva lui Saian, pentru că efectiv toată luna i-am cumpărat lucruri cu scuza că vine Moș Nicolae, vine Moș Nicolae și măcar la Moș Crăciun am ajuns. Eu tot cu Moș Nicolae am în cap și bineînțeles nu trebuie o scuză să-i cumpăr lucruri, Doamne, doar că pur și simplu mă bucur tare mult să poate să am și un motiv și un prilej mai întemeiat, ca să zic așa. Și da, nu am cumpărat foarte multe lucruri, am cumpărat doar 4 chestii, 4? 3, mă rog, unul e un set, deci un set de 3 și o să vi le arăt în curând. Mai apoi vreau să-i scot, tot legat de hăinuțe, vreau să-i scot niște hăinuțe dintr-o cutie pe care am primit-o de la fratele meu și soția lui. Am primit-o de la ei pentru că el are deja un băiețel și o fetiță și ambii sunt mai mari decât Saian, așa că mi-au trimis o cutie cu haine și cu lucruri pe care le pot folosi în primele luni de viață ale bebelușului, pentru că cu toții știm trec super, super repede, adică cel puțin mie deja nu vine să cred cât de repede a crescut Saian și pur și simplu unele lucruri nu îi mai sunt bune. Și acum am în cap vocile alea care îmi spuneau la început să nu cumpăr multe lucruri, că oricum o să crească, dar e adevărat și le dau dreptate. Dar oricum nu am cumpărat foarte multe lucruri, pentru că oricum mie nu-mi place să, nu știu, să fiu așa foarte aglomerat, așa că de obicei încerc să cumpăr doar ceea ce, nu știu, ceea ce e necesar și ceea ce îmi place, dar chiar și așa am foarte multe lucruri pentru el și hăinuțe și de toate. Dar da, acum, da, aceasta este agenda mea în care de obicei îmi scriu, de exemplu aici mi-am scris lucrurile pe care vreau să le fac astăzi, o am de la sora mea și îmi place tare mult. Pe mine mă motivează așa lucrurile astea în 2021. Chiar
nu știu, mie chiar îmi plac lucrurile astea și da, aici îmi scriu eu ce am de făcut și acum să vă arăt lucrurile pe care le-am cumpărat. Și chiar, uite ce drăguță e agenda asta. Are și tot felul de lucruri de genul. Stickere. Știu, mie iar îmi plac foarte tare stickerele astea. Și așa. Chiar mi se par foarte fain. Mă motivează pe mine să mă organizez, să fiu o mămică organizată. Așa, deci. Pe lângă pâine și restul lucrurile de care aveam nevoie, m-am întors cu o pereche de pantaloni care sunt foarte, foarte drăguți. Eu pantalonași chiar nu aveam atât de mulți, chiar trebuie să caut acolo în cutia aia de la Ana și fratele meu să văd dacă o să mai găsesc ceva pantalonași, că deja am 2-3 perechi așa simpli și deja au rămas mici. Deci m-am întors cu acești pantalonași care au aici asta, deci mi se pare așa de drăguți, nu știu. Îmi plac tare mult. Și e foarte fain material, nu știu, pun foarte mult accent pe material. Și am un set de body-uri care iar, nu știu, mi se pare foarte drăguț. Deci îmi plac tare mult culorile astea. Asta e cu dinozauri, are așa niște, nu știu, niște efecte, nu știu, niște brodate? Nu știu, are niște lucruri brodate, deci dinozaurul ăsta e brodat, aia vreau să exprim. Așa. Al doilea e așa simplu cu dungi. Îmi place super mult că îmi place și să-i dau culori, că îi se combină așa cu culoarea tenului și a ochilor și parcă cu fiecare făinuță pe care o dau arată diferit. Și mai este ăsta care e tot așa cu dinozauri, dar că e mai diferit. Deci are așa dinozauri pe tot ăsta. Și piesa care mie îmi place cel mai mult e această căciuliță. Cât e de drăguță! Îmi place tare mult. Să-l aduc pe San să vă arăt cum stă cu căciulița. Și cam așa este lui cu căciulița lui de rus. Da! Trebuie să văd dacă pot să îl iau părul meu. Și să văd dacă pot să-l aduc un pic mai aproape, să vedeți cum stă. Eu te chinui, așa-i? Las că te țin așa mai departe. Așa este lui cu căciulița. Ești frumos? Nu-ți mânca mânuțele, mama, că te filmez. Nu. Da. Nu plânge. Uite. Ia uite ce frumos ești. Vezi? Vezi ce frumos ești? Da. Și așa de mult am vrut să se trezească, să arăți. Și acum el e morocănos, nu prea stă aici cu mine la cameră. Da. Vă place cum stă? Moi. Care baia? Of. Ți cald cu căciula? Ți cald cu căciula și mama te ține cu căciula în cap, numai ca să te arăt eu la cameră, așa-i? Dar stai numai să te arăt din unghiul ăsta, să vadă cât e tu de frumos. Ia uitați-o. Ha, tu faci cu mâna? Bravo, mama! Faci cu mâna? Așa. Am și eu o căciulă, ceva de genul, ar trebui să mă pun. Semănăm? Ce ziceți? Semănăm? Da. Așa este lui cu căciula. Da, hello! Hello! Eu sunt Sayan. Bine v-am găsit! Bine v-am găsit! Sunt aici cu mami și filmez. Îți dau căciula jos așa, că ți-e cald, e bine? Ți-e cald. Stai să-i dau căciulița jos. Așa. Parcă știi că îl filmez. Da? Ia uite, ia arată mânuța ta. Ia uite cum mă ține de mână. Mă ții de mână? Dai, mama, nu te apropia așa de fața mea, că eu am fond de ten pe mine. Aș putea să stau așa cu orele. Ce simplu să stau cu el. Da, mama. Da. Hai, vorbește ceva, spune-mi ceva. El cască, asta îmi spune el, că e somn. Ți somn? Spune-mi, ți somn? Semănăm?
Da, deci am adus și cutia și vreau să caut aici, că știu că am pus. În principiu vroiam să caut, ăștia erau papucei pe care, astea erau unele dintre lucrurile pe care chiar trebuia să le caut, pentru că vine Moș Nicolae pe 6 și bebele meu nu are papuci, deci are, hai că vă și arăt. Știu că aveam câteva lucruri, probabil că majoritatea sunt puțin mari de el, dar mi-amintesc eu că erau câteva lucruri și vreau să le scot, că nu vreau să le ratez, că oricum, cum am zis, crește super repede, așa că aș vrea să le poarte. Deci unul dintre lucruri erau o pereche de așa, erau pantalonașii ăștia de catifea, care sunt super cute și vreau să-i dau. Sincer, cred că ăștia erau de la un costum pe care l-au purtat, dar ele erau mult mai mici decât ăștia. Deci da, ăștia i-ar fi perfecți lui. Așa, deci ăsta îi scot. Do you know I'm looking and I can't help but smile? Do you know how much I love you? You put my favorite song on, I put my feet up and we just sing along, and I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I watch you as you sleep. You don't know I'm looking. With you everything's complete. Do you know how much I love you? I put your favorite song on just to wake you up. When I dance around, I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Cam atâta cu hainele lui. Ce planuri mai am? Foarte mărețe planurile, cred că să-mi șterg unghiile. Și după o să aștept, pentru că prietena mea a zis că a făcut sarmale. Eu niciodată nu fac sarmale, mereu de Crăciun primesc și în timpul anului dacă face ea mereu îmi dă, pentru că nu știu, n-aveam răbdare. Am găsit cutia de papucei de care vă ziceam. Asta e singura cutie de papuci pe care, singura pereche de pantofi pe care o are el deocamdată. Știu că nu se prea merită să iei pantofi când e așa de mic și iar pești de la Peter Rabbit și nu sunt tocmai potriviți, ca să zic așa, de Crăciun, și vreau să-i pun în ei de Moș Nicolae și ciocolată și nu pot să-i pun în ăștia și sunt mai mult așa de Paște. Deși ei n-au legătură cu Paștele, e pur și simplu e de la Peter Rabbit. Și da, o să îi pun în ăștia pentru că, după cum vedeți, sunt mai potriviți. Și cam atâta cu asta. O să așteptăm după mai încolo cina, pentru că o să vină Ovi cu sarmalele, că i-am zis lui să se oprească când vine de la lucru, să se oprească la ea și să ia sarmalele și mai apoi o să mâncăm cina și da, cam asta e. Deci da, avem aici plasa cu mâncare și mai am câteva chestii, deci e o caserolă cu dulciuri. Cred că nu am găsit capacul și am pus folie să nu se piardă. Mi-a lăsat și un bilețel. Așa. Aici avem
Da, exact. Nu găsi capacul. Aici, asta are capac. Dar nu găsit alt capac, dar nu pot să-mi dau seama ce e aici, sincer. Nu știu exact. Oare ce-o fi aici, ce-o fi? Nu știu, dar e cald încă, deci nu-mi dau seama. Și aici avem Magical Ball de sarmale, sună mai bine. Mulțumim! Ce e acolo? Deci aici... Aici era smântână pentru sarmale pe care o mi-a deschis și o sări peste tot. O, Doamne! Yummy, ce bine arată! Ce bine arată! Deci asta e mărimea perfectă la sarmale. Opa! Da. Da, uite că s-a și rupt asta, deci da. Și arată în interior. Sunt așa de bune. Ce vreau să abordez așa cât de cât în vlogul ăsta, că chiar acum am fost în cameră și l-am luat pe Sam pentru că a început să plângă puțin și l-am adus lângă mine și stăm puțin așa împreună și vreau să zic că știu că sunt multe persoane, poate, și foarte multe mămici care folosesc regula, nu știu, de exemplu, lasă bebelușul să plângă 2-3 minute și după să se calmeze singur și așa mai departe. Alte persoane, nu știu, și mie încă mi se spune și mi s-a mai zis de când am născut că nu-l purta mereu după tine, nu-l ține mereu în brațe, că așa o să se obișnuiască și nu o să mai poți să faci nimica prin casă și așa mai departe. Iar eu nu știu, ascult de obicei ce mi se spune și mai apoi, bineînțeles, că filtrez și dacă mi se potrivește pun în aplicare, dacă nu aș și așa mai departe. Însă, în general, bineînțeles că ascult ce îmi zic, mai ales alte persoane care au fost mame. Și, însă, cu treaba asta nu prea am fost, nu știu, pur și simplu nu sunt de acord. Adică, ideea e că bebele stă cu treaba asta. Cred că n-am fost destul de clară cu treaba asta, în sensul că să lași bebele de unul singur, ori să se calmeze singur, ori să, mai ales un nou născut, că nu știu, eu încă mi se pare că e nou născut oricum și nu mi se pare că e corect față de ei să-i lăsăm singuri în pătut, să doarmă singuri, să se calmeze singuri, atât timp cât ei pentru 9 luni au stat în pântecul nostru, ne-au auzit respirația, bătăile inimii, vocea non-stop, au fost cu noi acolo secundă cu secundă în fiecare pas pe care noi l-am făcut și acum să îl las în pat, să plângă, să ce? Sau, nu știu, să nu le iau cu mine dacă, de exemplu, plânge de dimineață sau chiar și după ce mănâncă, el uneori mai plânge și eu n-am de unde să știu ce are, nu? Și atunci încerc și eu să-l liniște, să-l aduc cu capul la pieptul meu, să vorbesc el, să pur și simplu să-i transmit înțelegere. Și multe persoane sunt la modul că nu poți sta tot ziua lipit cu el de tine, că, cum am spus mai devreme, nu poți să faci nimica, etc. Voi ce părere aveți despre chestia asta? Voi, adică, nu știu, mămici noi sau mămici de copii mai mari sau, nu știu. Eu nu sunt de acord cu ea și deocamdată nu aș putea să-mi las bebelușul să plângă și, nu știu, cred că din punctul meu de vedere, cu cât petrec mai mult timp cu el, cu atâta mă simt mai împlinită și mai bogată și oricum deja au crescut de când l-am născut, da, mai peste o lună, două și când chiar nu o să mai aibă, poate o să devină independent și o să te uiți așa unde ori trecut ani, că nu mai are nevoie de mine, dar deocamdată al meu încă are, deci puiul meu încă are nevoie de mine, așa că o să fie acolo de are nevoie și legat de asta aș vrea să vă citesc ceva. Eu acum sunt pe câteva grupuri de mămici pe Facebook, iar într-unul din grupurile din care fac parte am găsit textul ăsta și mi s-a părut, nu știu, mi s-a părut absolut genial. Exact tot ce trebuie, nu știu, tot ce trebuie să citești unei persoane care zice nu stă toată ziua cu el în brațe, lasă-l să mai plângă că își face plămâni, lasă-l să, nu știu. Deci teoriile alea pentru mine eu nu le aplic. Chiar dacă eu sunt doar eu și doar eu am grijă de el, pentru că nu am aici părinți aproape sau nu am pe nimeni aproape, practic. Am decât câțiva prieteni și, da, am o tușă, dar, bineînțeles, toată lumea are
toată lumea are viața lui, jobul lui, nu poți să te aștepți să primești ajutor din anumite părți, pentru că eu nu am făcut bebele bazată pe un ajutor. Gata. Le-am făcut cu dragoste ca să am eu grijă de el și să mă ocup de el. Deci da, asta vreau să spun, că vreau să vă citesc textul ăsta. Hai să mă las să citesc textul, că e foarte frumos. Textul sună așa. Nu mă lăsa să plâng, mamă. Plămânii mei nu vor crește, nu voi fi mai puternic, nu voi fi mai înțelept. Nu mă lăsa să plâng, mamă. Nu asculta aceste observații, săruturile tale nu mă vor strica. Pieptul tău nu mă va face dependent, nu o fac să te deranjez. Nu mă lăsa să plâng, mamă. Nu pot avea încredere decât în tine. Îți cunosc doar vocea, mirosul tău. Mă gândesc doar la tine de când am ieșit din burtă. Nu mă lăsa să plâng, mama. Nu m-a învățat să mă consolez. Nu am nevoie pentru că știu că pot conta întotdeauna pe tine. Nu-i asculta. Nu mă stricați când aveți grijă de lacrimile mele. Nu vă cer confort noaptea pentru a vă deranja. Vă caut pentru că am nevoie de voi. Pentru că nu înțeleg această lume în care trăim. Pentru că abia am învățat să iubesc. Nu mă învăța să plâng, să sufăr, să fiu singur. Voi învăța, vă promit. Într-o zi voi suferi cu adevărat și lacrimile mele nu vor fi pentru tine să mă iei în brațe sau pentru tine să-mi dai piept. Într-o zi plânsul meu va fi de adult și nu vei mai putea să-l consolezi. În acea zi vreau să-mi amintesc zilele mai simple, zile în care părinții mei m-au sărutat și numai cu asta am încetat să plâng. Aceste zile nu se mai întorc și dacă nu am avut niciodată de una, nu voi mai avea nimic de reținut. Nu mă lăsa să plâng, mamă. Deci, cum vi s-a părut textul ăsta? Mie mi s-a părut atât de fain și în momentul în care l-am citit, m-am dus și l-am luat pe Saian în brațe și eram la modul, nu te lasă să plângi, mama, nu te lasă mama să plângi, Doamne, deci pur și simplu nu aș putea să-mi las puiul să plâng. Acum, ok, nu zice nimeni să exagerez, gata, scoate 2 sunete și gata, ești acolo și, nu știu, creezi un fel de răsfăț pentru când o să fie mai mare sau, da, ok, când e mare și vezi că e schimbat, mare în sensul câțiva anișori, că e schimbat, e curat, e mâncat și el tot plânge și se poate exprima, poate să spună că îl doare burtica, că are durere, da, este ceva total diferit, pentru că atunci poți să știi ce are, dar atât timp cât el e atât de mic, cum să-l lași să plângă, cum să te îndepărtezi de el și să-l lași acolo singur, când el, cum am mai zis, tu ești lumea lui pentru el. Și dacă tu nu ești, nu mai are nimic. Dar la fel simt și eu pentru tine, mamă. Și eu, dacă tu nu ești, nu mai am nimic. Opa, arunca suzeta. Ce-i? Uite ce pui mica mea. Cum să lasă plângă? Spuneți voi, cum? Cine-i frumos, mama? Cine-i frumos? Da? Ia arată tu mânuța ta. De lui somn. Ți somn? Semănă? L-am mai întrebat odată. Nu? Da, puiul meu. O să vedeți multe astfel de clipuri cu Saian, pentru că, cum am zis mai devreme, chiar vreau să-l prind așa în momente frumoase și vreau să filmez cu el. Cât ești de frumos! Da! Te duc la tata acolo să stai să te joci cu el? Și eu astăzi aș mai vrea să... Ce, mama? Aș mai vrea să îmi comand câteva poze, să mai scot câteva poze și mai târziu... Poze cu Saian, bineînțeles. Și mai târziu
aș vrea să intru puțin pe internet și să comand anumite lucruri, pentru că mai am nevoie de câteva cadouri de Crăciun pe care mă țin de câteva săptămâni să le iau, pentru că știu ce să le iau tuturor. Am deja o parte mare din cadouri, dar pur și simplu nu am găsit un moment să stau, să am timp să stau, să mă uit la detalii, la tot felul, pentru că mie îmi place foarte mult să analizez totul și cum sunt o persoană care sunt așa de atentă la detalii încât uneori îmi strică chestia asta, adică chiar e un dezavantaj pentru că pierd super mult timp pentru orice, deci în orice aș fi implicată pun atât de mare accent pe detalii încât, nu știu, cred că ar fi uneori timpul dublat față de cum ar fi dacă pur și simplu aș merge și da click, aș cumpăra și aia e. Dar na, asta e frumusețea cumpărăturilor pentru mine, să cumpăr ceva util, de folos, care să-i placă persoanei care îi cumpăr, nu doar așa să cumpăr doar ca să fac un cadou. Și da, cam asta vreau eu să fac acum și ne revedem în curând. Whoa, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da. Making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased.